Salut, Bogdan! Bună, sutărești! Ce faci? Uite, încălzire. Un pic încălzire. Ce facem astăzi? Mă antrenez pentru brațe astăzi. Acum o să încep cu bicepsul. Știi? Asta e prima serie? Nu, e încălzire. Încălzire. Da. Ești pregătit? Mai sunt 4 săptămâni. 3 săptămâni? Wow! Cum te simți înainte de... Moale. Moleșit. Lipsa de carburi. O să lucrezi aici primul exercițiu. Ca să știi să... Ce lucrăm? Dacă e să stai pe undeva. Biceps. Și cum se numește? Primul exercițiu? Flexia brațului. Flexia? Cu gantele. Câte seturi și câte repede? O să fac 4 seturi. Repetări. Încep cu 15. De așa să lucreze și igual. Cu greutate mai mică. Și după aia cresc greutatea și scad mult de repede. Adică 15 repetări cu 15 kg. 20 facem 12. 22 facem 10. Știi? Să facem treabă bună pe scenă, nu? Trebuie să muncim. Te abții Așa e. la tot felul de tentații. Pregătit să câștigi acolo? Păi da. Altfel de ce mai mă pregătesc? Corect. Mă duc să fac act de prezență, nu-mi convine. Eu fac tot ce pot. Ce ține de mine, știi? Pregătirea. Mâncarea. După aia ce-o fi, o fi. La luptă. Știi cum se zice? La luptă. Ce facem acum? Un exercițiu izolat pentru biceps. Pe băncuță cu ganterele. Fluturări laterale așa. Asta ce lucrează? Fluturare. E tot flexie. Dar stai pe o băncuță la 45. Știi? Izolează bicepsul foarte bine. Foarte bine. 45 de grade băncuța. Bravo! Calitate, nu cantitate, știi? Să caută calitativ. Degeaba ești atât la 120 de kg, dacă eu vin la 95 lângă tine și sunt foiță, cum se zice, adică o piele foarte fină, Mușchi foarte definiți. Definit, pompat. Înțelegi? Da, da, dacă obiectivul lui ar fi forța, atunci... N-are ce căuta la bodybuilding. Clar. Și forța unde? La weightlifting, nu? Exact.
Câte seturi și câte repetări la asta? La fel, 12, 4 seturi. Tot 4 seturi, 12 repete. După cum ai observat, am făcut 6 încet, da? Și 6 le-am făcut mai rapid. De ce? 6 repetări foarte încet, să simt eu foarte bine mușchiul izolat, și 6 să-i dau Pomparea. cu pompare. Deci antrenamentul trebuie să-l faci și după cum simți și cum mă simți mușchii. Eu mereu schimb antrenamentul, ți-am mai zis și turele trecute. Niciodată nu-mi place să-l fac la fel. Și e mai bine într-un fel pentru că ataci mușchiul din toate capetele lui, știi? Odată le așa, odată așa, odată așa, odată așa. Să nu fie o rutină. Dacă deja intră în rutină, nu mai ai randament. Acum ce lucrăm? O să facem un... la cabluri aici, uite. Uite, acum am colocat. 10. 10. Câte seturi? Tot așa facem 4. Un ultim cuvânt? Ultim cuvânt, ce să zic? Să avem putere de muncă, să ducem până la capăt tot ce ne-am propus. Stai. Și să vedem ce o să iasă sus pe scenă.